Salutare și bine m-am găsit la un nou episod. De data aceasta o să testăm un mouse nou de la Surfire. Începem, bineînțeles, cu unboxing-ul. Se deschide cutia foarte frumos, ca o carte. Ia să vedem. Este vorba despre mouse-ul Eagle Claw. Avem un mouse la 150 de grame cu 9 butoane, toate ajustabile din software. Mouse-ul are și RGB, din nou ajustabil din software și DPI de până la 3200. Reușit. Bun. Punem asta deoparte. Văd că avem un cablu destul de gros, bine făcut. Pare destul de lung, ia să-l desfac imediat. Ok. Undeva la 1,80 m pe acolo. Avem pe lateral în total de 4 butoane, încă un buton stânga sus lângă click stânga, click dreapta, rotița și avem și pe mijloc butonul de DPI. Pe partea din spate, unde vine palma, avem și zona de RGB cu logo. Avem zona de click stânga și click dreapta dintr-un plastic mat, iar restul mouse-ului, cât și lateralele, dintr-un plastic normal. Ceea ce e nice că au făcut pentru click stânga și click dreapta mai mat, se simte foarte bine la mână. Mouse-ul, din punctul meu de vedere, este unul de dimensiuni mari, ceea ce îmi place, adică mie personal mi intră toată palma pe el, nu-mi ies degetele, cum se întâmplă la majoritatea mouse-urilor. Da, arată foarte bine, 150 de grame, destul de greuț, ceea ce mie personal îmi place foarte mult. Și cum am spus, 4 butoane pe lateral. Avem de la G1 până la G4. G1 double click, G2 cu G3 forward and backward, iar G4 este show desktop. Iar butonul din stânga sus, lângă click stânga, este buton de fire key mai exact. Butonul de DPI pe mijloc, cum am spus, în 6 trepte. Și da, arată foarte bine, se simte foarte bine, dar cel mai important trebuie testat, așa că îl conectăm imediat la calculator și revenim cu concluziile. Ok, acum să vă prezint repede și software-ul de la acest mouse. Descărcăm de pe site, intrăm direct aici. Avem setările de bază, toate butoanele ne spun aici ce sunt. Butonul 5, cel despre care vorbeam, Fire Key-ul. Avem 6 double click cu forward, backward și show desktop-ul. Toate sunt customizabile și aveți aici și mai multe macro-uri sau puteți să-l customizați pentru butoane de media, cum ar fi de volum sau de pauză sau de următoarea piesă. Putem să facem chiar și pentru double click din nou, show desktop, DPI plus minus, dacă vreți să vă fie mai ușor din degetul mare. Chiar și shortcut-uri de My Computer, de Close Windows, Find, Undo, Select All, Paste, Copy. Ceea ce poate să fie super folositor, mai ales butonul 5, cel de stânga sus, mi se pare foarte folositor. Și bineînțeles avem câteva preseturi de Office, de configurare 1, 2, 3 și de media, dacă vrem noi să ne facem așa. Avem și setări avansate cu Pointer Precision, Wheel Speed-ul, Fire Speed-ul și bineînțeles putem să dăm import și export la anumite configurări. Nu o să dăm așa, doar vreau să vă arăt în mare. Și avem setările LED, unde avem... ce se schimbă? Ok, deci avem LED-urile pe rotiță și pe logo. Și avem Cycle LED Switch, mai multe culori. Avem Pulse, Static sau Off și avem și distanțele de secundă 2, 3, 4, 5, 6. Și cam asta e software-ul. Acum că am testat și puțin acest mouse, Eagle Claw, și l-am jucat puțin și în Counter-Strike cu el și am testat și software să văd cât de customizabil este și ce pot să fac mai exact cu butoanele acestea 4 din lateral plus butonul din stânga sus de Fire. Îmi place foarte mult, pentru mine este un mouse destul de bun. De ce? Are 150 de grame, este greoi și mie chiar îmi plac mouse și mai greoi.
Se mișcă foarte bine, are aderență destul de bună cam pe orice suprafață. L-am încercat și direct pe birou, l-am încercat și pe un mousepad, pe 2 mousepad-uri chiar, și se simte foarte bine. O singură problemă, dar asta se rezolvă în timp. Cablul de la mouse vine oarecum în jos. Dacă te miști mai repede cu mouse, simți că îți îngreunează deplasarea. Nu este un lucru rău, poți să-l obișnuiești oarecum să stea mai mult în sus. Asta depinde și de pe unde îl puneți spre calculator. Dar nu e o problemă atât de mare. Scrollul este destul de silențios, butonul click stânga și click dreapta la fel destul de silențioase. Butonul de DPI se aude ceva mai accentuat, ceva mai gros, ceva mai tare, dar nu e o problemă pentru că nu îl folosiți chiar atât de des. Butoanele laterale sunt destul de silențioase și se apasă super ușor și îmi place foarte mult textura lor. Software-ul este destul de ușor, îmi place că este foarte customizabil. Faptul că are cele 4 butoane plus al 5-lea pe lateral de Fire, pentru mine, mai ales pe partea de media sau de Office, mă gândesc că te ajută destul de mult, pentru că poți să pui un mute, unmute, volum plus minus, următoarea piesă, pauză, stop, ceea ce e destul de nice. Dublu click, sincer nu prea știu când folosești, sau poți să spui bineînțeles macrouri, depinde și de joc. Îmi place că e mare, mi intră toată palma, mie îmi place super mult, l-am testat în Counter-Strike, se mișcă super bine, chiar mi-a plăcut extrem de mult. Și da, vreau să-mi lăsați și părerea voastră în comentarii. Nu uitați de like dacă v-a plăcut acest clip, share să vadă și prietenii voștri, subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Avem și server de Discord, link în descriere, pagina de Instagram, Facebook, Twitter, tot, link în descriere. Eu am fost Mihnea și ne vedem data următoare. Hai!